Bună și bun venit pe canalul meu de YouTube. Din păcate iar nu mă simți bine și iar n-am mai putut să filmez, dar astăzi vreau să fac ceva, nu știu unde o să duc acest videoclip, așa că eu o să-l încep și rezultatul o să-l postez pe YouTube, pentru că astăzi ar trebui să postez un videoclip. Mi-am adus mașina de cusut și vreau să încep să fac jurnalele, o să fac coperțile pentru toate cele 3 jurnale, dar săptămâna asta vreau să termin 2, cele cu panda și unul va fi cu gorile. Am aceste 3 bucăți de fetru și pe acestea o să le cos, la fel cum am făcut jurnalul acela din decembrie, și o să folosesc materialele pe care le-am adus din atelier, pentru că iar afară este iarnă. Noaptea sunt 3 grade și în atelier până pe la 4 sunt vreo 7, maxim 10 grade, din câte am văzut eu. Așa că se mai încălzește de pe la 4, dar din păcate nu pot intra oricum. Așa că mi-am adus tot în casă din nou și am scos la imprimantă câteva hârtii cu panda, cu desenele pe care le am, dar cele cu gorile, din păcate, nu am reușit să le scot la imprimantă, așa că acela îl voi face după ce mă voi întoarce de la Pitești. Și mi-am adus cutia cu mărgele. Aceasta cu aceste mărgele. Și vreau să încerc să văd dacă acestea pot fi călcate cu fierul de călcat, ca celelalte din punguliță, dar acelea sunt speciale, zice. Acum nu știu dacă și astea pot fi transformate în lucrușoare, așa cum ați văzut, cu fierul de călcat. Dar mă gândeam la un panda, însă o să văd care va fi rezultatul după ce o să fac o încercare. Și astăzi vreau să fac coperțile, să fac ceva chestii cu aceste mărgeluțe și eventual să și fac ceva desene pentru chestiile acelea din mijloc pe care le-am luat. Acesta este un tapet, după cum știți. Pe acesta l-am mai folosit și în jurnalul trecut și mi-a plăcut cum a ieșit, cu desenul acela. Și acesta este un șervet din acela de masă. Și pe acesta vreau să pictez. Însă nu știu dacă voi ajunge să fac toate chestiile astea, dar eu o să încerc. Sper să și reușesc să termin. Așa că mă apuc să cos întâi chestiile astea și apoi mai vedem. Încă un lucru despre care vreau să vă mai vorbesc. Nu știu dacă ați văzut, adică am pus în videoclip lăstunii din cel de-al 3-lea cuib, cel deasupra furnului centralei. Acum câteva zile a fost o bătălie mare pe cuiburi iară și Chira aici a fost foarte vehement. După ce a ciocănit un lăstun a căzut în balcon, de-abia a reușit să zboare. Nu se mai apropia nimeni de cuibul lui. În schimb, ceilalți din mijloc, săraci, au fost atacați de, cred că, vreo 10 rândunele, lăstuni din aceștia. Și până la urmă și-a ținut cuibul, lăstunașul care cântă foarte frumos. Iar în cel de-al 3-lea cuib au mai apărut 2 lăstuni, cred că sunt pereche, și au început să-și facă cuibul, să-l pregătească cu fulgi, cu iarbă, și sunt curioasă cât vor rămâne, pentru că acel cuib, după ce a fost construit, n-a mai fost locuit de nimeni, după cum v-am spus, nu știu care e faza. Iar în cuibul acesta, chiar de lângă ușă, nu intră niciun lăstun, nu înțeleg de ce. Probabil e prea mic.
Nu știu care a fost faza și de ce nu mai este ocupat. Dar acum am 3 cuiburi de lăstuni. Să vedem care va fi rezultatul cu puișorii, că deja chirăit și aceștia din mijloc stau pe ouă, pe câte am văzut. Dar da, o să vă țin la curent. Am reușit să cos chestiile astea. Și aceasta sunt 3. Și am tăiat și materialele. O să vi le și arăt, deși sunt similare cu ce am folosit. Acestea sunt pentru cel cu gorile. Știu că nu are gorile pe el, dar are ceva urangutan pe undeva pe aici. Sau cimpanzeu sau ce e. Și o să folosesc același material și pe spate și pe față. Apoi, pentru unul din jurnalele cu panda o să folosesc acest material pentru interior și acesta pentru exterior. Pe acesta l-am folosit și la cel de rândul trecut. Și pentru celălalt voi folosi aceleași materiale ca și la cel pe care l-am făcut în decembrie, acesta și materialul acesta pentru interior. Și acesta pentru exterior și acesta pentru interior. Și acum o să cos în interior chestiile astea, între cele două materiale. Cel mai mult îmi ia să le aranjez, dar asta este. Ca să fie cât de bine cusute, trebuie să fac întâi chestia asta și apoi după ce o să termin de cusut, o să mă apuc să fac panda acela sau ursuleții panda din mărgeluțele acelea pe care le am. Sper să și iasă. O să vedem. Pentru că asta e, știți că eu încerc chestii care nu mai sunt încercate, dar eu le încerc. Am terminat una. Din păcate, foarte greu merge cusutul pentru că rândul trecut nu mi-amintesc să fie avut așa probleme. La colțurile acestea este destul de gros și nu îmi intră acul de la mașină, deși am unul dintre cele mai groase ace. Da, asta este. Așa că merge foarte greu, dar așa arată, cu buzunărele. La fel ca cel din decembrie. Mi-a plăcut foarte mult cum a ieșit acela, așa că am vrut să repet același sistem. Mai am două. Am terminat unul, mai am două. Dar arată bine. Oricum, pe față o să lipesc cu lipici din acela de craft glue animăluțe. Sper să găsesc câteva gorile sau ceva urangutani. O să văd, pentru că știu că am ceva din materiale. Așa că da, dacă nu, o să merg să caut la Kik.
În sfârșit le-am terminat, e 11 seara. Așa că o să strâng mașina de cusut și o să încerc să fac, să vedem dacă merge să folosesc mărgelele acestea, dar nu o să fac decât un singur panda și restul o să văd mâine. Dar așa arată coperțile. Aceasta e ca cea din decembrie. Aceasta pe care v-am arătat-o prima, pe care am făcut-o, și aceasta, roz. Și înăuntru este așa. În zilele următoare o să le pun paginile și sper la aceasta aceasta pe care o voi face pentru jurnalul acela cu gorile, nu. Dar acestea două cu panda sper să le termin zilele acestea. Și mai vreau să fac ceva, dar nu astăzi. Cred că vineri o să folosesc lutul acela pe care l-am luat de la SH să fac o lucrare, să vedem. Întâi să fac ceva din lutul acela și apoi cu chestiile alea să fac o lucrare. Dar acum o să folosesc mărgeluțele astea, trebuie să caut mărgele negre și albe pentru panda. Dar întâi o să strâng mașina de cusut, că nu am unde face. Mâine sper să mă mut în atelier, că am văzut că e mai cald. Deci să sperăm că pot să mă mut în atelier. Așa arată, încă este fierbinte și așa arată pe partea pe care l-am călcat, deci merge să folosesc și
aceste bile. Aici nu am știut, am păsat mult mai tare pentru că n-am știut exact dacă merge să se lipească între ele, dar se pare că merge. Așa că voi mai face și alți panda, eventual mai micuți. Dar ia foarte mult timp să le aranjez, cum nu am placă din aceea. Când o să merg la Pitești o să caut o plăcuță din asta specială pentru astfel de mărgele la SH, sper să și găsesc. Am văzut de câteva ori, dar n-am luat că m-am gândit că nu-mi trebuie, dar iaca, am descoperit un nou hobby, să-i zic așa, că îmi place destul de mult. Așa că pentru aceste jurnale o să fac și o să încerc să fac și niște gorile, nu știu dacă o să-mi iasă, dar o să vedem. Însă vreau să mai fac diverse animăluțe și da, mă bucur că a ieșit, pentru că am, după cum ați văzut, o cutie plină de mărgele, așa că așa le voi folosi. Asta am făcut eu astăzi. Mi-a luat destul de mult să le fac, să le croiesc, să le cos și mă bucur că a ieșit și chestia asta. Îmi place mult cum a ieșit, așa că mâine nu voi face nimic, voi face curat aici și voi muta lucrurile în atelier și mâine mai am de făcut o chestie pentru ANAF, că se pare că mai este luna ANAF-ului. Și vineri o să fac niște căsuțe din lut. Din lutul acesta pe care l-am luat de la SH și a fost 14 lei. Și așa arată căsuțele pe care așa să le fac. O să vedem și ce iese. Dar vineri asta vreau să fac. O să le fac și trebuie să le las să se usuce. Așa că o să le folosesc după ce mă voi întoarce de la Pitești, pentru că duminică plec la Pitești iară. Dar da, asta vreau să fac vineri. Și o să vedem ce voi mai face. Sper că mâine nu cred că voi face ceva din jurnalele astea. Deci vineri, pe lângă căsuțe, o să fac eventual și paginile pentru cele două jurnale și eventual, eu știu, desene și ce voi mai pune în jurnalele acestea ca și decorațiuni. Sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe la canal, m-ar ajuta foarte mult cu algoritmul YouTube-ului. Lăsați și un comentariu dacă vreți să fac ceva sau aveți vreo idee în plus sau, eu știu, orice comentariu lăsați-l acolo și voi încerca să vă răspund. Și noi ne vedem vineri. Sper să meargă repede editatul ca să aveți videoclipul pe canal pe data viitoare.